Zilele municipiului Zalău se apropie cu pași repezi. Vineri se va da startul celei de-a 19-a ediție a Zilelor Orașului, concomitent cu Festivalul Roman Zalău Porolisum și Festivalul de Muzică Folclorică Ecouri Meseșene. Între 26 și 28 august se va desfășura ediția a 19-a Zilelor Municipiului Zalău. Organizatorii ne promit 3 zile de distracție pe acorduri de muzică populară, ușoară, dar și folk, iar printre artiști se numără Emeric Imre, Puia, Boschito și Pasărea Rock, precum diferite ansambluri de dansuri și muzică populară atât din țară cât și din străinătate. Vineri putem urmări pe scena amplasată în oraș momente de muzică ușoară și dans susținute de Palatul Copiilor, Școala de Rock, formația de dans clasic, trupa Bellissima și trupa Beat Hunters, dar și muzică și dansuri populare. De la ora 21 va avea loc Folk Fest, susținut de Vasile Șeicaru și Emeric Imre. Sâmbătă, Festivalul Roman Zalău Porolisum va debuta cu dansuri romane, ritualuri și tehnici de luptă. Mai mult, vor avea loc activități interactive, precum concurs de tras cu arcul, jocuri romane sau ateliere de muzică și dans roman dacic în grădina Colegiului Național Silvania. La final, vor avea loc demonstrații de lupte între daci și romani. Seara de sâmbătă se va încheia cu un concert de muzică ușoară susținut de Smoke Weaver, Puia, Ataria, Boschito și Pasărea Rock. Să facem praznic, praznic, năpraznic, să facem iureș, să rupem nori. Duminică, în ultima zi de sărbătoare pentru zălăuani, se va desfășura Festivalul Internațional de Folclor Ecouri Meseșene, ajuns la ediția 41. Pe scenă vor urca grupuri folclorice din Israel, Italia, Ungaria, Republica Moldova, Letonia și Slovacia. Pe de altă parte, dintre ansamblurile folclorice din țară se numără grupuri din județele Gorj, Olt, Suceava, Maramureș, Alba, Cluj și Sălaj. Regalul folcloric va fi completat cu ansamblul profesionist Porolisum din Zalău și ansamblul folcloric Meseșul din Zalău, cu soliștii vocali Stava Negrean Brudașcu și Dinu Iancu Sălăjanu.